Salutare! În acest video o să vă arăt cum se montează un router și cum le conectăm la internet, atât pe PC cât și pe mobil. De ce avem nevoie pentru a ne conecta la internet, atât pe PC cât și pe mobil? Păi avem nevoie de un router, bineînțeles. Am un router gigabit de la TP-Link și un cablu UTP mufat. Ca să vedeți cum se mufează un cablu UTP și de ce aveți nevoie, vedeți celălalt video al meu. O să vă las un link în descriere. În alte cuvinte, să-i dăm drumul la treabă. Deci avem routerul TP-Link, așa că hai să ne apucăm să-l conectăm. Pentru a face aceste setări, trebuie să intrăm pe http tplinklogin.net, avem username-ul și parola, iar acolo vom schimba setările routerului. În slotul acesta cu albastru, unde scrie internet, vom conecta cablul principal de la net. Iar apoi, într-unul dintre aceste 4 porturi, vom conecta cablul care vine din router în calculator. Deci să ne apucăm să montăm routerul. Voi pune routerul aici, pe unitate, ca să vedeți și voi ce fac. Acum vom alimenta routerul. Vom băga în priză. Prima oară vom conecta cablul de internet. Iar al doilea cablu îl vom conecta din router la calculator. Puteți să-l băgați în orice slot, nu contează ordinea. L-am conectat pe slotul numărul 1. Iar în calculator vom băga cablul care vine din router, în porturile galbene. Acum vom intra în setările routerului. Vom deschide Microsoft Edge. Vom tasta tplink login.net, exact ce scrie pe spatele routerului. Ne vom loga cu username admin, parola la fel tot admin, exact ce scrie pe spatele routerului. Poate să difere de la router la router. Ok. Iar aici am intrat în setări. Pentru a face setările la internet prin cablu și prin Wi-Fi, vom merge la Quick Setup. Vom da Next. Iar aici ne întreabă ce tip de conexiune avem. Eu am conexiune cu username și parolă, deci voi alege PPOE. Vom da Next. Aici trebuie să băgăm username-ul care îl avem de la firma de cablu și parola. Iar al treilea câmp trebuie să confirmăm din nou parola. După ce am băgat datele de autentificare, vom da Next. Aici putem să punem un nume la router. Voi pune Laur IT Tex. Regiunea vom selecta România. Vom pune și o parolă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
da Next. Iar aici vom da Finish. Apoi vom merge pe Wireless. Și vom da Save. Vom închide pagina routerului. După cum vedeți, după restart avem conexiune la internet. Sper că v-a plăcut acest video și v-a fost de folos. Dați și voi un like și un share pentru a vedea și alții acest video. Eu am fost Laur de la Laur IT Techs. Pe data viitoare. Pa!